Florina o cheamă. Păi eu zic să-l întrebăm pe... Mastre, eu mă duce și o cota. Și o duce și o afla. Poate una pentru dumneata. Bine fi? Și vedem. Ha. Hai și vedem. Să fie într-un ceas bun. Amin. Amin. Na. Eu sper să-ți placă. Băi, dacă nu-ți place, nu mă plăci. Băi, este extraordinar, pe cuvântul meu. Și pe mine mă plătesc alții. Da. Uite că la mine, om serios. Băi, nu pot să refuz așa Nu e ceva. în față. La 2000 de ani să naște așa ceva. Și ca mine la 10.000. Da. Bun, sigur, hai. Nu trebuie, așa. Asta e. Ia uite, ia uite, hai mama aici. Iubite, ce aștept! Așa. Bucură-te, mire tare. Ia uite. Vine mireasă ca o floare. Floarea noastră e din grădină. Mireasa noastră e virgin.